Azi ne jucăm Sonic Forces. Nu știu dacă îl aveți și voi, dar uitați-vă, nu prea m-am jucat. Am doar 344 de trofei. Da, și vă rog, deci uitați-vă, înscrieți-vă și voi. Vă rog eu la Sonic, dacă vreți să fie jocul bun. Deci vă rog, înscrieți-vă la Sonic și nu la Knuckles. Vă rog. Deci, da, cam ăștia sunt caracterele mele. Vector, Tails, Amy, Charmy. Nu mă întrebați de ce l-am pe Knuckles. Jocul o să-mi dă puncte pe Knuckles. Și Sonic, care e caracter de început. Dar eu de obicei joc cu Amy. Îmi place Amy. Hai să dăm race. Mă, dar vă rog eu să nu vă abonați la Abiel, fiindcă copilul ăsta e trișor, s-a folosit de mine. Acum vrea să aibă tot la fel de mulți abonați ca și mine și să mai și dea bani în YouTube-ul. Deci, da. Ce să zic? YouTuberi din zilele noastre. Uitați-vă și voi cum au ajuns. Da. Bă, să-i peste, dă-l. Că-i mai zic ceva. Iar pe nervos kid, pe copilul nervos. Tradus în română, copilul nervos. Și nu mă întrebați de unde știu atât de... Cum eu, da, de obicei nu prea știu engleză, dar acum dacă mai știu vreun cuvânt, vi-l zic. Mă, dar cât îi mai prinși pe nervos kiwi și... Scuzați-mă, am citit din greșeală. Nervos kiwi și pe Tails. Cât îi mai prind? Și în capcanele astea. Dar vedeți că la mine pe canal uneori vorbesc ca moldoveanu, uneori ca ardeleanu și uneori ca olteanu. Eu sunt oltean, dar nu știu de ce fac așa. Nu mă întrebați că nu știu. Tătâm. Deci Worm, Donkey, Nervo, Kiwi și Tails. Worm, Donkey. Nu știu ce înseamnă Worm, dar știu ce înseamnă Donkey. Măgar. Donkey, măgarul. Măgarul Donkey. Dank, da. Am plecat socolit. Asta veți prinde cam tot timpul când faceți reuniune. Se pare că îl deblocai și pe Omega. Bine, e bine. Omega e bunicel. Uitați cam să vedeți cam cum e Amy. Stați. Va trebui să opresc filmarea. Fuck! Va trebui să opresc, fiindcă mi s-a descărcat freaking telefonul. Deci, de 3 minute v-am prezentat așa un pic jocul. Deci vă puteți instala și vă rog să intrați la Sonic și să nu vă abonați la steluțele, care are poză cu steluțe și a făcut să scoatem pe Eddie din spam, că deja încep să mă enervez copilul, deci v-am prezentat un pic jocul. Să vă înscrieți în Team Sonic, vă rog, uitați, aproape câștigăm. Acum se schimbă echipele. Deci vă rog eu frumos. Hai că vă las. Pa!